Odată cu demolarea fabricii Ilsa și terenul care aparținea de aceasta a intrat în paragină. Gunoaiele sunt la loc de cinste în locul în care ani buni generații întregi au bătut mingea. Terenul arată ca un vestul sălbatic, părăsit și neîngrijit, acesta constituie un focar de infecție. Terenul de fotbal arată ca un vestul sălbatic. Teoretic, lângă noi avem o poartă de fotbal. Practic, două lemne, un fier și o pânză care este găurită și arată în ultimul hal. Pe un teren de fotbal ar trebui să se afle o minge, dar în imagine putem vedea televizoare sau chiar peturi de bere. Dacă singura poartă rămasă arată îngrozitor, nici tribuna nu arată mai bine. Singurii spectatori din incinta terenului sunt copacii, care țin umbra gunoaielor. Când am spus că terenul arată ca în vestul sălbatic, am vrut să vă prezentăm și tribuna. Din câte se vede, aceasta stă să cadă și este plină de gunoaie. Acum câțiva ani, mesele de tenis erau utilizate de copiii care veneau să se relaxeze. Acum, fileul este înlocuit de cărămizi sau peturi. Nici mesele de tenis nu arată mai bine. Sunt pline de gunoaie și uitate în paragină. Vremurile în care terenul era vizitat constant de iubitorii de sport sunt de mult apuse. Acum este părăsit și lăsat în voia sorții.